cât ăla? E tot cât ăla, nu? Atât e. A? Păi eu tu te bag să-mi bag full. Vecinul nu-i băga deasupra. Mai mare. E mai mare asta. Frate, ai stat nu scăpa. Ar tu m-am zgât. Aia un noroc. Am stat până acum în pula mea, vezi, acum e mai o perioadă care. Cum îi bag în mână. În gură să-l fut. Hai că i-am zăpățit pe aia. Vedeți ce pește să prinde pe Argeș, bă, fraților? Am de vorbă acolo cu el, zice, l-am scăpat. Mihai, unde-l bagi? Până acolo, până la pomie. Dar moare, lui. Nu, lasă tot în apă. Hai masă, te legă de pomul ăsta aici, lui. Mă duc să-ți aduc cața? Ha? Să nu plece cu tot. Mă duc să aduc cața, mă? Ha?